Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Rafael și astăzi ne vom juca un joc nou, Shadow of Death. Este un joc cu lupte și muzică tare. Îl puteți descărca, îl găsiți pe magazin Play, pe multe. E faimos jocul, care are foarte multe chestii. Dar nu prea știu eu chestii toate în el. Abia acum l-am început. Hai să dăm pe aventure. Aici e un joc în care poți scoate mult chestii. Și acum am bun, o să luptăm cu... așa. De aici, uitați, și avem și arme. Fight. Și noi o să trebuiască să batem niște monstruleți ca să moară și să facem rost de bănuți. Hai că chestii. Uitați-vă, stai puțin. Băi, cu asta fugi. Dacă sar tu și asta le folosești deodată, iar asta e mai bun. Sunt chestiile necesare. Uitați, de exemplu, am bun acest monstruleț, o problemă cu ei. Că de câte ori încerci să-i bați, e cam nasol treaba. Da, noi ne dăm asta. Și se poate învârti și în aer. Doi. Uite cu chestia asta și foarte tare și eu am bun. Când vă apare o chestie din asta, să o spargeți. Că este o de-asta ce spunează monștri. Și cu asta poți câștiga nivelurile. Și gata! Vedeți cât de ușor este? Asta spun că nu am știut. Eu orice sunt chestiile astea. Am descoperit acum o chestie nouă. Chestia asta din... se arată ca o poțiune. Cam este o poțiune. În dreapta, în colț. Este o chestie care îți dă viață. Și victorie. 2 stile. What? Am primit o armură nouă. Next. Un ochi achivement. Un ochi stiur. What? Nu prea înțeleg jocul, dar să vă anunț că încep foarte multe. Am bun să știți că am o serie de jocuri foarte tari și o să postez și Minecraft în curând. Ca Minecraft am multe jocuri. Și dacă voi mă întrebați de ce până acum n-am vorbit în videoclipurile alea în care am făcut eu muzică, a fost fiindcă am vrut să apară în primul rând șmechere. Să fie șmecher videourile. M-am bun, uitați, m-a prins. Ajutor! M-am bun, dar o să postez și Minecraft. De exemplu, mi-am făcut o mapă cu vorul meu și s-a întâmplat un bug, m-am bun, în care el să piardă armele. I-am făcut o armură enchantată de diamond, am găsit diamante, am mină, vă arăt tot după aia. Și să nu spuneți că am din că nu am. Chestia asta mi-a luat cam 2 săptămâni. Diamantele. Ce mă? Ăsta dă cu pânză, help me! Boy! Nu mai dau urâtule cu pânză! Că nu-i bună pânză, what? Nu le sărit. Nu ar trebui să pe mine! Hai, urâtule! Nu! M-a prins un bun caracter, nu niciodată! Îți permit eu asta, Nu, mori, urâtule, mori. Bun, am putea da o chestie din asta, că mai avem 8. Sare! What? Nu! Oculește-o! Nu! What? Și e pomnul și lovitura! Dai! Oameni buni, și uitați, am bătut un păianjen foarte mare. Și am câștigat tot 2 stele. What? Uitați de ce am primit încă 3 sabii. Suntem foarte tari și acum dăm pe World Map. Și uitați, un Lucky Craft, da? Un Lucky Card Shop. Save game, cum adică?
Nu înțeleg. Dar dacă dați World Map, uitați așa. Videoclip. Nu, că n-am internet. Să postez acest videoclip când nu o să am internet. Uitați, mă. Challenge-uri, nu știam. Știi asta. Crystal. Și Login River. Decât dai așa pe ele. Și ăla cu Word-ul, da. În principiu. Crystal mine, level 1. Ce chestia asta, mă? Ce ciudat. Foarte ciudat. Toți oameni buni. 3,90, adică 4 lei, putem lua chestiile astea. Cel mai scump e ăsta. LOL. Da, și asta e tare skin, nu chiar dacă n-are animals. Dar se spune că poate să fac. Că putem să facem animals. Ia uitați, sunt bune, sunt bușă o cască foarte bună. Remove, equip. Weapon. Boy. 76. 80. Un bun pastor. Asta este altă sabie. Nu e originală. Ne putem pune și sabie și aici. Deci Rafael Junior. Bun, și vă puteți pune pe ce vreți voi skin-ul numele. E tare. Skills. Ce asta? What? Test skill. M-am bun, tot am dat pe o chestie. Test skill. Cum adică? Bine. Dă-i. Doi. Eu am să un bun. Nu e caracterul lui Strucescu. Doi. Un bun test așa, gata, m-am început, e test. Dar nu știu ce chestia asta. Confirm. Successful weapon skills. Bun, iată, avem points-uri să ne creștem la power-uri. LOL, ce tare. Și la level 10 deblocăm o abilitate, nu știu, care dă cu sabia. Ciudat. Și acum, oameni buni, uitați, Rafael Junior, mai puțin, uite, și putem să facem și alt challenge. Dar am văzut că e prea greu la challenge. Dar chestia care e, o să dăm pe aventură și o să facem tot. Oameni buni, uitați, 2 chestii. Oameni buni, uitați, primirăm chestii, LOL. Oameni buni, și acum bun, mai jucăm un runde, iar pe aia cred că încheiem episodul. Aș vrea până în 10 minute maxim să-l fac. Uitați, oameni buni. Noi inamici, LOL. Hai, urătule, hai. Oameni buni, ăștia sunt câini. Ost oameni. Ieșim de și viață. Ia uitați, oameni buni. Ia uitați, mă, un săbialist. LOL. Am închis aici. Înseamnă că da, mă bat. Doi! LOL! Snappy Fast, my friends. Ce, nu vrei să fii cu minte? Hei, urților, dacă vă predați, o să vă cruți viețile la toți. Bine, voi ați vrut-o. Și frire. Nu puteți să mă fresc. LOL! Ce evoluat este. Bune, nu sunt pregătit pentru ce va urma. Kill all 10 enemies. Oh, shit. Nu e capăt de drum. Vine cățelul, mă sperii, bun, eu te-a scăt cutii. Ce se întâmplă dacă îmi cade eu de asta? Primesc cât îmi dă-te pe ea și nu de mine. Ce quest? Fac mare, uțule. Saltul am bun, el e prietenul meu, Ionuț. Stați, că nu vi-l arăt. O să facem un vlog toți 3. Eu cu fratele meu și cu... Este un joc cu săbieliști. Uite, vezi? De mult, mă, când aveam internet. Eu o să postez acest video când nu o să am internet. Și uite, făcurile volă, bate aici.
Ce? Nu știu, mă, bot. Cum adică? Nu te bag, cum adică? Poți să numai tu și bebe. Și cu Ionuț. Toți trei. O să facem videouri. Adică vlog, adică o să le arătăm lumii că suntem cei mai buni prieteni. Nu știu alte chestii. Ia uitați oameni buni, ia uitați ce am primit, mă. Ia să dăm noi la skills. Să dăm la skills. Așa. Și oameni buni, cred că aici le-am terminat noi episodul. Ne vedem și data... Ne vedem și data viitoare. Oameni buni, vă urez noroc și o multă sănătate. La revedere, oameni buni. Eu am fost Rafael și v-am salutat. Pa, pa!